că a fost o zi interesantă astăzi, a fost o zi plină de aventură, a fost foarte tehnică, multe treceri prin râuri, prin nămol, peste butuși, peste crengi, prin văi, foarte, foarte mult noroi, se vede pe mașină. Hai mult direct! Hai, dai. Mașina și-a făcut treaba, ne-a ajutat, o cunoaștem bine, noi lucrăm la ea, știm ce poate și nu ne-a trădat încrederea. Mașina a mers extraordinar. Acolo unde alții nu puteau să treacă decât troliați, noi n-am avut nevoie. Am înțeles că femeile au atenție distributivă mai bună și de aceea. Cred că pe anumite porțiuni sunt avantajate femeile, poate din acest punct de vedere, că observă teoretic checkpoint-urile și drumurile, dar din alte puncte de vedere, dacă era un traseu mai dificil cu trolieri, când aveai nevoie de greutate, cred că un bărbat putea să tragă să împingă mașina mai bine. Dacă mă întreb pe mine, eu spun cel mai bun copilot e Maria. În cadrul clubului nostru Duster 4x4 Everyone funcționăm ca o adevărată echipă. Fiecare din noi, cei care participăm la competiții, putându-ne regăsi de la o etapă la alta în postura de pilot, copilot sau asistență tehnică. Și asta se poate face cu pasiune, entuziasm și în același timp implicare. Ambiții mai ridicate, profitând de experiența de anul trecut și am început cu etapa de la Iași, care a fost prima etapă din acest an. Am obținut locul 7 din 14 candidați. Am continuat cu participarea de la Mureș, unde colegii noștri au obținut un meritat loc 8 din 21. Weekendul acesta sperăm să ridicăm ștafeta și mai sus, obținând un podium. Au fost două echipaje Duster. A fost o prezență extraordinară. Au făcut față cu brio. Pot să spun că azi, în special, au fost pe locul 1 și în specialele de ieri s-au ridicat la înălțimea evenimentului. Repet, pentru mine a fost surpriza plăcută acestei clase. Rolul participării celor două echipaje Duster la Campionatul Național de Offroad este să demonstreze capacitățile produsului a mașinii Duster, să testeze noile de dezvoltare, să facă reclamă, bineînțeles, mărcii românești, să unească oameni care lucrează pe aceleași proiecte, dar din domenii diferite și să arate diversitatea oamenilor care participă. Bineînțeles că ne așteptăm să ajungem pe podium, doar concurăm cu o mașină Duster, o mașină românească foarte bună. Felicitările noastre încolo! Felicitările noastre încolo!